Într-o frumoasă zi de vară, lumea showbizului românesc a fost zguduită de un scandal cu adevărat neașteptat. Babi Minune, cunoscutul și talentatul manelist, a fost reținut pentru o acuzație ce pare desprinsă dintr-un film de acțiune, tâlhărie calificată. Deși părea că destinul său era călăuzit de succes și fericire, realitatea a fost alta. Reporterii au intrat în posesia detaliilor uluitoare ale conflictului care a dus la această răsturnare de situație. Într-un interviu exclusiv, Babi Minune a dezvăluit cu sufletul la gură adevăratul motiv al întregii dispute. În centrul conflictului se afla un fost prieten, care se dovedea a fi un prieten fals. Acesta ar fi atentat nu doar la reputația manelistului, ci și la onoarea și siguranța partenerei lui de viață. Gelozia și trădarea au fost ingredientele unei bombe care a explodat în fața întregii țări, iar imaginile mediatice au lăsat loc speculațiilor și dezbaterilor aprinse. După cele 24 de ore tensionate petrecute în arest, Babi Minune a revenit în lumina reflectoarelor. Dar cu o povară grea pe umeri. Artistul a fost plasat sub control judiciar pentru 60 de zile și s-a interzis să părăsească Bucureștiul. Cu toate acestea, cu o hotărâre de fier, manelistul a depus o cerere în instanță pentru a obține permisiunea de a părăsi domiciliul în scopuri profesionale. Adevărata sa dorință era să-și onoreze contractele și să rămână aproape de publicul său, dar cererea i-a fost respinsă. Încătușat de interdicții și presiuni financiare, Babi Minune se află într-o luptă acerbă pentru libertatea și onoarea sa. Scandalul nu a fost doar unul mediatic, ci și unul juridic. Instanța a trebuit să decide asupra destinelor lui Babi Minune, iar cererile și contestațiile s-au înmulțit. Procurorii, neîmpăcați cu măsura controlului judiciar, au insistat pentru luarea măsurii arestării preventive, însă și aceasta le-a fost respinsă, lăsându-le pe artist sub control judiciar până în august. Decizia instanței a stârnit dezbateri aprinse în spațiul public. Iar povestea lui Babi Minune a devenit subiect de interes național. În ciuda tuturor provocărilor, Babi Minune a rămas puternic și s-a arătat recunoscător lui Dumnezeu că nu a pățit nimic grav în arest. Însă revolta și frustrarea îl măcinau. Întrucât se simțea nevinovat și considera că este tratat nedrept. Cu toate acestea, artistul a rămas hotărât să-și dovedească nevinovăția și să lupte pentru drepturile sale cu încredere și demnitate. Așadar, povestea lui Babi Minune este una marcată de pasiune, suspans și luptă pentru dreptate. Cu fiecare zi care trece, intrigile cresc și rămâne de văzut ce rezervă viitorul pentru acest cunoscut manelist. Eroul unei drame moderne, Babi Minune reușește să emoționeze și să captiveze inimile publicului român. Continuarea acestei povești este așteptată cu sufletul la gură de către milioane de oameni din întreaga țară.